Poți să urci, mă? Poți să urci? Da, păi nu-i tare mult. Da? Am uitat. Păi numai să uite la și pe aici. Ai! Ceva m-a agățat într-o creangă. Ceva m-a agățat într-o creangă. A, da, unde a rămas cela? Cine? E asta. Răuș? Nu. Cine, mă? Ha? Adișor. Care adișor? Adișor, mă. Adi? Care vine după aia pe bicicleta. De pe grup. Ioi, nu știu. Cred că. Să mai în jos. Cred că o fi picat. Nu, du-te, mă. Alea scoși, mă. Du-te, du-te. Urcă în sus. Gata.